Bravo! Bine, bine, bine. E cu... E simțit de rău. Filmează-mă acolo, Aurel, ha? Aurele.
Lasă și tu locul la altul acum. E fericit că are Aurică? și... Lasă. Păi să nu lase și mie locul. Astfel cu pădurel să dărâme geamul. E reflexia la geam. Vrea să strângem mâna. Ce vezi asta? Dacă e lecit la urel, că nu mai ține. Păi uite-l ce poziție are. Ăsta e șmecher. Bravo! Nu știu ce să...